Dragi clienți, suntem aici în curtea fermei Biofarmland și avem un anunț să vă facem. A ajuns mult așteptată moară nouă și astăzi vrem să o testăm prima dată și mergem să vedem împreună. Punem prima dată Einkorn în moara nouă. Această moară macină, ca și până acum moara care am avut-o, același brand, macină fără să încălzească făina, ceea ce este foarte important pentru noi, pentru că asta are o influență asupra calității a făinii și, cum știți, macinăm făina integrală. Facem doar făină integrală din cereale care le-am cultivat noi pe propriile câmpurile și pasiunea noastră este Einkorn și Spelta. Cum știți, poate acestea sunt niște soiuri antice care oamenii nu fac reacția la glutenul și de aceea este foarte interesant pentru sănătatea noastră și ne place foarte mult ce facem. Vă salutăm din curtea Biofarmland.